Am în mână un con de ață pe care aș vrea să o supun la un test. Aș vrea să torn ceva peste el sau mai bine să-l scufund. Avem nevoie de un bol în care ce să turnăm? Apă? Cola? Sos de soia. Să vedem ce se întâmplă. Acesta este sosul de soia. Să-i dăm drumul. Tăiem niște ață. Galbenă gutuie, dulce amăruie, lampă la fereastră. Și acum momentul adevărului. Mama mea nu avea globuri, nici beteală și nici stea. Sărbătorile de iarnă cu gutuile împodobea. Sărbătorile de iarnă cu gutuile împodobea. Galbenă gutuie, dulce amăruie. Magie. Nu s-a întâmplat absolut nimic. Ața este intactă și uscată. Dacă și tu vrei o broderie care să nu se păteze și să fie super rezistentă, ai link în bio.